Până când tu vas durnițe, oi asculas de bâlai pentru stață, care măi cura sichițe. Eu ne aflăm cum te cheamă, să știi pe toți ca him. Mine și Leonida Ciolacu Așa. de Bituli și o faptului Jopuli Așa. și tora to este periode escu consilium ale Bituli de partia al Rămânii de Macedonii. Gini. Ca asta mea o posibilitate este tas o prezentați problematica al Rămânii tu instituțiile de a nostru crat, de a nostru stat. Stat, stat. Cât putem, că entuziasmul ți-o aveam dinainte 30 de ani, o valorizăm tora, dar să avem tu instituțiile a noastre, oameni care cu suflet și cu inimă zboresc și fac tirămâname. Așa, bravo. Aici manifestații ți astea oații tu Bituli Manachi de cameră. Este fundată Tijali Mare, ca mult puțini oameni o știu, este fundată de Rămân, de Stefce Hagi Antonovski, tu 78-79 ani. Și aici manifestația a crescut, una manifestație ți este de tot mondial. Mondial, Aoații în aflăm tora, este centru de Bituli. Așa, dă-ne zau zboară tora. Centru de Bituli, de este parte este hotel Epinal. Așa. Tijali Mare, mult puțin nu știu că ți aoații este Epinalul fapt, era biserica rămânească Elena și Constantin. Aua este hotelul tora? Aoații este hotelul tora. Tu 67 ani. Tu Chirol al comunismului s-a adunat aici mările de Bituli și zăsără că ți aoații tu centru nu lipsește ta să aibă biserică. Ce-ți faci? Ma disi de o ipotezi că ți nu lipsește biserică ta să aibă, ili că ți era biserică de Rămâni, ața este un lucriți lipsește ta să discutăm. Mine vestipsesc că era de Rămâni, mas nu era de Rămâni, va să o lăsa. Ața biserică are al ei istorie cum era faptă, tu Tirolul al Turcu. Era una biserică, maș una biserică ți avea Ugeacu. Așa. Rămânii o filizire mintea lor spăstrită că ți turcu nu străxeata să-ți facă biserici, ma năși zăsără că ți va facă sculii. Așa. Și tăța feseră Ugeacu. Și când feseră este procesia ta să isească biserică, năși se închiseră înăuntru și că țară preoții ta scântă pe rămânește și în zacone al Turției zicea că ți nu intră tu biserici ta să spargă procesia. Și așa ți-a rămas biserica de Rămâni Elena și Constantin. Așa. Are una minduiare că ți biserici la coții sunt Rămâni. Acolo să iubănează Rămâni, n-ai cam biserici sunt pe numai pe Elena și Constantin. Că născut este că ți Constantin protoul este piste de cristiani. Așa este. Tora, de altă parte este una casă mult mușată fapte tora, eu băna Elena, ți era rămână și era prota sivdaie al Kemal Atatürk. Aici socachea largă ți le zic la oații tu Bituli. 90% era rămâni.
când era bitule că se bă de conzuli, to isto su Katia oaci de cu seara sa vza prot a oaci tu Balcani era adusă prota cameră ti filmuri, ala era adus și protul clavir tu Balcani. Je. Și rămâne acelea vuțli 50% tu casele lor avea clavir de așuira. Tot cel chiro. Je. Bravo. Hristo mult. Ja nizem to razvidem cheamă ce păm pirpad. Hai. Haide-mă cu tici, more-mă coco. Tici, tot m-aș cântă. Haide-mă șcărvănari, more-mă șcărvă. Narie, tot m-aș trecu. Haide, tot m-aș trecu, more-mă tot m-aș trecu o calea din poli. Ia ești la mali, more-me, ești la male, de-li întreabă. Haide, desijini, more-mă desi. Jini, ihilată o. Haide, ihilată o, more-mă hilată o, John la meu.
și Țișcu, Amadu Chiro, Alexandru, tu Macedonia și Țișcu, Amadu Chiro, Alexandru. Alexandru nostru, multu saluntă, Giumita de lumii, el mă ocâță, Văsilie tu tișelicul-că, Nu-ți-a de tineri ca să murea. Văsilie tu tișelicul-că, Nu-ți-a de tineri ca să murea.